Ce înseamnă conceptul de spa? Conceptul de spa pentru fiecare dintre noi ne duce cu gândul la vacanță, la relaxare, la o escapadă, poate în paradis. Poți alege tratamente, spa sau masaje, fie de relaxare, de energizare sau de purifiere, în arome subtile de vanilie, ciocolată, hibiscus și avocado. Ce îi recomanda unei persoane, unei femei sau unui bărbat când vine prima dată la spa? Ok, i-aș recomanda Ritualul Cleopatrei, celebra baie de lapte și miere, un tratament exclusivist care începe cu un gomaj al corpului, un gomaj cu zahăr brun și ciocolată pentru o exfoliere a celulelor moarte. A doua parte a tratamentului constă în o baie efectivă de lapte și miere. Se curăță gomajul, urmând partea finală și cea mai relaxantă a tratamentului, masajul de relaxare, efectuat cu uleiuri esențiale. Cât durează toată procedura? Toată procedura durează 2 ore. Iar ca să fie răsfățul total pentru față, ce ne-ai recomanda? Pentru față aș recomanda unul din tratamentele noastre cele mai cerute și în același timp dorite, cel cu aur. Este hidratant, este hrănitor, este anti-aging, cum este? Este un tratament special creat pentru persoanele care își doresc o înfrumusețare instantanee. Nu uitați, spa-ul se adresează în special doamnelor, dar și bărbații pot găsi motive să viziteze un centru de relaxare. Există și bărbați care preferă genul acesta de relaxare? Da, există și chiar surprinzător destul de mulți. În același timp avem și destul de mulți domni care achiziționează vouchere pentru persoanele dragilor. Fie că le cumperi chiar în ziua apariției, ori le răsfoiești doar la coafor sau la dentist, revistele Glossy fac cu siguranță parte din viața ta. Ce aduce însă nou o astfel de revistă în viața noastră? Revistele pentru femei, în primul rând, informație și entertainment. Afli ceva nou de fiecare dată, în fiecare lună, fie că e vorba despre modă, care sunt tendințele, fie că e vorba despre frumusețe și ce produse să folosești sau cum să le aplici, fie că e vorba despre povești ale unor oameni obișnuiți sau reportaje, povești de lângă tine din care înveți ceva. Deci informație, dar și relaxare și bună dispoziție, pentru că vrei să afli despre o destinație nouă în care ai vrea să călătorești, pentru că ai vrea să știi cum e să mergi vara asta în Bali sau în Santorini sau în Maldive și asta, da, te relaxează și niște fotografii frumoase și cu ajutorul sfaturilor unor specialiști primești și informație, primești și relaxare. Cam asta este mesajul revistelor pentru noi și de-aia sunt ele bune, de-aia le citim în fiecare lună. V-ați întrebat vreodată de ce nu vă plictisiți niciodată de unele teme care par să se tot repete? Cel mai probabil pentru că și în viața noastră ele se repetă cu aceeași frecvență. Sunt teme generale care apar din când în când, așa cum sunt cremele de protecție solară despre care scriem în fiecare an. Bineînțeles că femeile vor fi interesate să citească noutăți din paginile de sex sau vor să afle sfaturi de la psihologi cum să aibă o relație mai bună sau de ce înșeală bărbații sau tot felul de subiecte despre care nu cred că ne plictisim să citim sau niciodată nu știm suficient. Tot timpul apar lucruri noi, tot timpul apar cărți noi sau informații despre cum putem să fim mai buni. Nu cred că ne vom sătura niciodată să citim despre ce este în mintea bărbaților. Cum reușesc însă jurnalistele să scrie despre ce este în mintea bărbaților? În primul rând,
rând ne adresăm specialiștilor, pentru că în fiecare număr avem psihologi cu care discutăm și care ne ajută pe un anumit subiect. Asta face parte din documentare. Apoi este, bineînțeles, experiența personală din care ne putem inspira și nu în ultimul rând avem invitat în fiecare lună o vedetă, Florin Piersic Junior, care scrie despre ce este în mintea bărbaților și ocazional sunt și alți bărbați care ne scriu invitați special, vedete sau specialiști, psihologi sau persoane publice care ne scriu despre ce este în mintea bărbaților. În multitudinea de subiecte și reviste, nu trebuie decât să o găsești pe cea care te reprezintă cel mai bine. Așa vei fi tot timpul la curent cu ultimele tendințe în frumusețe, întreținere și dragoste. Imposibil să nu fi citit Ocolul Pământului în 80 de zile, iar dacă Jules Verne a reușit să-ți sărnească imaginația, eu îți fac câteva sugestii ca să treci la fapte. Caraibele, cea mai accesată, pe primul loc, cu îmbarcări peste 90% din porturi din SUA. Pe locul 2 de câțiva ani buni, de vreo 3 ani, ca și destinație, a intrat Europa de Nord cu Mediterană, au descoperit americanii Europa și Mediterana. Ca porturi de îmbarcare aici avem Barcelona, cel mai mare port de croaziere din Europa, Civitavecchia Roma, mai vorbim de un Genoa, mai vorbim de un Savona, mai vorbim de Veneția, Marea Nordului cu îmbarcări din Kiel, lângă Hamburg, Germania și frecvent Amsterdam, Copenhaga. Durata unei croaziere poate fi extrem de variată, iar dacă ai câștigat la loto, poți petrece un an întreg pe vas în jurul lumii. Cea mai scurtă sunt croazierele spre nicăieri, se zice, așa de câteva ore, când se iese din rada portului în larg pentru 3, 4, 5 ore. Frecvente sunt croazierele de weekend, înțelegând de joi, vineri până pe luni. Sunt cele de 5 zile, cele mai frecvente și mai accesate sunt cele de 7 nopți, 8 zile, iar de aici încolo încep variații de genul de 9 zile, de 10, 15, 20, 30, 50, 110, 130 și de vreo 2 ani, cu 3 ani, chiar 335 de zile în jurul lumii. Puteți alege destinații din orice colț al lumii în funcție de buget și preferințe. Mediterană sau Marea Nordului, și asta dintr-un simplu motiv: accesibilitatea, și ca și costuri și ca durată în timp, la deplasarea portul de îmbarcare și înapoi. Este o groază de linii aviatice low cost până în Barcelona, până în Roma, până în Amsterdam și atunci este unul din motive pentru români, este cele mai accesate, dar nu spune nimeni, avem o groază de turiști care preferă Caraibe, care preferă Australia, care preferă Asia. Dacă vă sperie răul de mare, veți găsi la bord numeroase pilule care să vă scape de amețeli. În plus, agenții vor avea grijă să primiți o cabină potrivită. Cu siguranță nu o să-ți recomandăm o punte superioară, nu la Prova, nu la Pupa, ci undeva la mijlocul vasului și pe o punte inferioară.